și salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi suntem cu George și cu Ștefan. Salut! Salut! Așa, și azi vom face un nou episod de Roblox pentru că am văzut că vă place. Și ne place și nouă. Asta e adevărat. Dacă nu vă place, scrieți în comentarii. Da, și să spuneți jocurile pe care le vreți să le vedeți pe canalul meu. Mamă, ești nebun cum? Da, nu cazi, văd că. Te dă înapoi la level tău. Ok, dar e puțin cam greu. No. Băieți, stați puțin că m-am dus să mă spăl pe mâini. Trebuie să ne spui și nouă, Ștefane, așa, bravo. Așa, și voi încerca să nu cad deloc, adică mă voi concentra. Ca de obicei, George nu spune nimic. Sunt tăcut. Foarte. Ok, destul de ușor până acum. Difficulty 3. Ia uzi-l pe ăsta, mă. Dacă Ia. vă place minigame-ul, scrieți în comentarii. Ăsta se crede că are 1 milion de abonați. 3 persoane cred că scriu în comentarii că le place. Maxim 3. Maxim 8. Mamă, frate, cât de greu e asta. A ajuns în vârf Cât de și greu acum e trece asta. timpul mai repede. Pentru mine e ușor, clar. Nu spune că trebuie să o mai fac o dată după asta. George, e greu și să urci pe scară acum. Da, păi. Da, știu. Bă, dar n-ai voie să atingi deloc, bă. Mamă, aici cum e. Stai să vezi aici. Hai mă, că aici nu e. Hai că am putut. El nu s-a mai jucat jocul ăsta niciodată. Eu m-am mai jucat odată. Da. Aoleu. Mamă, cred că dau mare rage. Ok. Băieți, a fost pe aproape, măcar n-a căzut. Hai, nici măcar nu trebuie să mai sar. Acum ne dă câte 20 și ce faci cu coinsurile, George? Cu banii. Îți cumpări capsule și primești peturi și chestii. Da? Și ce fac peturile? Spune și la abonați. Nimic. Poți să faci și capă. Păi și nu poți să faci nimic cu ele? Nu. Ok. Sper să nu vă deranjeze chestia asta. Hai că am Băieți, închis-o. s-a terminat timpul. Ce timp? Ăla de sfârșit. Păi și ce? Păi, de la început. Cred că se schimbă obiul ăsta, nu? Da. Da, Mai da. dă și la început. Da, e ok, mie îmi place și nu e greu. Acum e cu gravitație sau ce? Ăstea sunt. Nu știu, e mai ciudat. Ok, low gravity. Nu, a dat lui 5 Robux. Shop. Hai să vedem ce putem să ne luăm. Mic. Păi, nu prea pot să-mi iau nimic. Da, e ok. Eu am 2000 de bănuți. Am crezut că îmi dă 3000 de Da, bănuți. că nu pot. Taci. Poți să-mi dai mie. Taci, te rog. ușor. Nu dau și eu seama. Nu știu, dar mai mult mă încurcă gravitația asta dacă să mă ajute. Nu-i așa, George? Da. Păi mai mult mă încurcă. Nu știu, n-aș pare cu gravitație. Mie nu mi se
Mie nu prea îmi place. E da. Ceva dintr-un. Ma, cacofonie. Eu vreau să fac case opening, gen să-ți strâng mai multe capsule. Am 2 capsule. Mare case opening ce face George. Cu 2 capsule. Dar e ok. Păi nu le deschid acum. Ah. S-a dus gravitația? Nu, că e permanentă, gen toată runda. Nu, să pare că nu sunt. Da, da? Păi atunci, Da. păi până unde poți să te duci? Mamă, câte sunt. Bine că ai și 8 minute. I-a ascultat drumul. Vă la ăștia că au trailuri de astea. Cred că o să puteți să ne luăm și noi. Dacă vă place episodul ăsta, spuneți în comentarii și vom mai face și Arsenal și PUBG Lite. Mai multe. Chiar și 5M. Să spuneți dacă vreți și 5M. Da, de-astea tycoon-uri faci? Da, și Tycoon-i. George, nu spune și te faci rău. Ai auzit? Exact chiar, după să filmăm un tycoon. Da, da, filmăm și un Tycoon. Ma, Erau... Dacă înțelegeți, noi filmăm vreo 15 episoade pe zi. da, e ca să am și postez zilnic. Chiar și 8 views, bine, tu deja te-ai jucat niște. Pentru că îmi place să fac YouTube. Și e super șmecher. Și mai scoți și bani. Cât timp îmi place să mă joc? Ok, ai stricat tot. Bani. Da. George, Ștefano că am stricat tot. Dar De ce? la faza cu tycoon-urile. Hai, stricat, las. Așa, deci... Da, și v-am zis, dacă vreți și 5M, să ne spuneți că ne jucăm și 5M. S-a What? mișcat. Ăla se mișcă. Mi-am dat și eu seama, da. Nu știu cum am dus la ultima săritură. Ăla plutește? Sară ultima secundă. Ăștia plutesc pe aici. Nu e corect. No! Ștefan mă aplaudă că am căzut. Super, Ștefane. Mai fă, mai fă. Și cum vi se pare în vacanță? Cât? Nenea Câți abonaților. abonați? Cum ți se pare în vacanță, George? Claudiu, câți abonați să facem la acest video? Așa, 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 mi-e dor de școală. Cum ți se pare? Am zis așa și așa, mi-e dor de școală. Aoleu. Bă, să Eu nu mai suport. te-aș ajuta eu, dar nu... Ce nu mai suporți școala? Nu. Că nu mai pot să mai mă văd cu voi. Da, și dacă nu știți și sunteți noi pe canal, el este corect cu mine. La clasă. Eu sunt frate cu Claudiu. Da. Ok. E destul de greu, dar merge. După minigame-ul ăsta vom filma și un tycoon. Să fiți cu ochii pe canal. Ne strângi de Nu e vina mea. măcar nu m-a durut așa rău. Așa rău. Da, mai să ia așa, dragi. Ok, 25. Îți dă Ah. mai mult la cât avansezi. Mamă, cât de grea a fost asta. Ok. Ma.
Da, e destul de grea asta. La care sunt eu. Tu la care ești, George? Ce culoare Da, e ești? albastră. Care e albastră? Care e albastră? Deschis. Ah, că Până ești atunci mai jos tu- de mine. Până atunci se termină și timpul. Eram mai sus, dar am rămas blocat. Și o să rămân blocat la asta verde, pentru că mă enervează. Mamă, cât de enervantă chestia asta. Nu vrei să știi, George. Deci tu chiar nu vrei să știi cât de enervantă poate să fie. Pe mine mă enervează Jambustul. Și pe mine. Dacă n-ar fi fost jambus, ar fi fost mult mai șmecher. Păi ăla cred că s-a mișcat. Da? Ok, sunt la albastru. Bă, Deschis. Ok, am încercat să fac eu ceva, dar nu mești. Tu unde ești, George? Da, ce La culoare? galben. Ah, ok. Nu suport Jambus. Mamă, nici eu, frate, e prea nașpa. Nu, că trebuie să fac păsăni fără păsăni. Nu, deci nu știu. Să-mi spună un abonat cum am merit eu aia. Ma! nu, Și eu vreau să ajung sus. se termină timpul deja. Asta e, na. Dar eu vreau să ajung sus, mă. Bă, eu nu mă las. Deci eu chiar nu mă las până Nu ajung mai sus. după asta și după aia încheiem videoclipul. Ce ai zis? Ne mai jucăm turnul ăsta și după aia încheiem videoclipul. Da, că s-ar putea să fie prea lung după. Ok, sper să nu mai dea niciunul Jump Boost. De așa merg și eu mai rapid, e mai bine. Oh, deja un punct. Cum batem deja? What? M-a dat jos de tot. E, n-are nimic. Parcurală. Am să vă pun un canal în descriere a unui prieten. Chiar dacă este mai mare decât mine, nu contează. Pe YouTube. Clar, te descurci? Ma, e 5 la 5 steluțe. Dacă vrei pot să te ajut eu. Ai un ajutor. Eu. Ok. Nu! Pe bune, mă! Nu știu, mi se pare super grea asta. Deci nu se poate. Și să... Ma... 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 Nu! Pe bune, mă! George, tu unde ești? În fața ta. Ah.
Nu, deci nu se poate așa ceva. Bă, dau rage. Hai, că pe astea am învățat pe de rost. Fără oprire. Procesează. Procesează, Claudiu. Procesează. Ok. De ce am apăsat eu iar W? Bă, aici chiar îmi trebuie jump boost. Nu. Iar. Tu ai trecut de asta? GG? Nu știu, mie mi se pare super Nu. grea. Nu știu care o fi trecut de asta. Nu știu, dar mi se pare super grea. Să spui că termin. Să știu. Am căzut la ultima săritură, deci la ultima. Am făcut-o! Ma. Deci nu vrei să știi cât de grea a fost aia. De fapt știi și tu, că nu trebuie să spun eu. Dar, nu știu, mi se pare imposibilă de făcut. Nu știu cum am făcut-o, dar e super grea. Da, mai mult mă încurcă chestiile astea. Știi, destul la greu. Zic eu. Ok. Ok, ma, am făcut-o. S-ar putea să fie videoclipul prea lung, dar na, e destul de șmecher. Ai crezut că o face de la Tycoon. Perfect. Ai uitat de Tycoon? Am uitat de Tycoon. A fost puțin greu la ultimul. Ok. Ușor. Nu, trebuie să aștepți. Și na. Aha. Hai. JJ, my friend. Mamă, nu iar astea. Te rog, eu frumos, nu iar astea. Asta e de culoare mai frumoasă. Da. Nici eu nu știam, dar lui Ștefan îi place movul. Da, mie nu-mi place, dar foarte mult. Bă, frate, fix la ultima am murit. Tu la ce culoare ești, George? La portocaliu. Unde-i portocaliu? Sunt mai în față decât tine? Nu știu. Eu sunt la mov undeva. Mov închis. Dar nu știu, eu nu te-am văzut în față. Chiar nu știu, chiar nu te-am văzut.
7 minute. Cred că ajung. Nu, ești mai în spate dacă vine George. Ok, și dacă mai vreți episoade, nu am nicio problemă că o să mai fac. Ma. George, nu vrei să știi cum e asta. Nu vrei să știi cum e asta, George. Deci, George... Eu sunt la culoarea albastră. Tu la ce culoare ești? La asta, roșu. Asta și încă o culoare mai am și o fac. Am terminat. Ma, dacă o să cad mereu așa... Normal că n-am putut să termin. Graba strică treaba. Bă, dar trebuie să sar la limită, mă. Că nu te lasă altfel. Ce? Bravo, Claudiu! Da, bravo, Claudiu, super. Ai făcut și tu ceva, Claudiu. Hai că am făcut. Da, și eu vreau să termin minigame-ul. Hai că-l mai termin dacă fac așa. Continuu. Hai să nu dau rage. Dacă dai rage, toți abonații să... Nu. de pe... Las că ești prost. Mai bine nu dai rage. George, mai ești? Ca să știu. Da, mai sunt. Ok. Da. First person activated. Opa. Asta așa. Nu, mai bine nu mai facem niciun first person. George, mai am doar un singur stage și termin. După asta. Da. Hai rapid, Claudiu, vreau... Cred în tine. Și nici eu nu cred. Ba nu, mai... Shop. Măcar să fac de următorul, mă. Bă, te rog eu frumos, jocule. Nu mă dezamăgi. Dacă aveam acum geam boost. Bă, frate, dar nu se poate. Nu ai cum. În momentul... Ok. Ok, deci eu am fost Claudiu. De fapt, nu cred că mai avem cum să facem, așa că salut, eu am fost Claudiu, el a fost George și v-am lăsat. Pa, pa. Salut!